Am găsit o afacere de familie fantastică, niște oameni gospodari, tineri, deschiși la minte, cu niște produse absolut spectaculoase, produse de la Bayer. Da, Bayer. Este lângă Sighișoara o... Așa-l cheamă. Așa-l cheamă. Da, Hans Bayer. Bayer. Oamenii își fac treaba foarte, foarte bine, într-o fermă europeană, o fermă așa cum trebuie să fie, cu totul e mecanizat, curățenie, igienă. Certificare europeană, igienă, da. Ce te impresiona pe tine așa? Mie mi-a plăcut foarte tare cum arată ambalajul. Adică mă făcea efectiv să deschid sticla. Asta este... Sticla, că au ambalaje din sticlă, la iaurt, la chefir, au ambalaje din... Nu e plastic, e sticlă cu două... Deci fantastic. E foarte bun pentru neveste nervoase. Nu. E foarte rău pentru capetele voastre. Da, variantă. Să o luăm altfel. Da. De aici am mai găsit niște oameni faini